Această mâncare de fasole scăzută e gustoasă și hrănitoare, doar că eu o fac puțin diferit. De obicei se fierbe fasolea în 3 ape ca să scoatem toți acei carbohidrați răi pe care nu putem să-i digerăm și care ne provoacă balonare. Din păcate, este un fapt că în apa aceea nu au cum să iasă doar carbohidrați răi, ori să iasă și nutrienți și o parte din gust. Vreau să vă arăt o altă metodă care pentru mine funcționează de fiecare dată și poate o să o încercați și voi. Ingrediente: 200 de grame de fasole boabe uscată, o linguriță rasă de bicarbonat de sodiu, adică 2 grame, o bucată mică de țelină, un morcov și 2 cepe, 3 roșii mari coapte, ulei de măsline, piper, boia dulce, sare, cimbru proaspăt și opțional o foaie de dafin. O problemă des întâlnită la fasolea uscată este că unele loturi tind să fiarbă foarte mult până se înmoaie, iar unele chiar nu fierb deloc. Asta se întâmplă la fasolea crescută pe secetă sau fasolea depozitată după cules la temperaturi mari. Din nefericire, nu avem cum să le depistăm înainte de cumpărare, așa că aici este o loterie. Cum scurtăm totuși timpul de fierbere? Pregătim de cu seara fasolea. Eu am aici 200 de grame, suficient pentru 2 porții mari de mâncare. După ce o spălăm bine, turnăm peste ea o jumătate de litru de apă în care va sta ceva vreme. Fasolea deja înmuiată fierbe mai repede pentru că un sfert din timpul de gătire al boabelor îl reprezintă de fapt hidratarea, iar noi o facem dinainte. Adăugăm o linguriță rasă de bicarbonat de sodiu, adică cam 2 grame. Ce face el? Adăugat cu moderație, ajută la descompunerea substanțelor ce provoacă balonare. În loc să arunc carbohidrații aceia nedigerabili, să îi descompun în carbohidrați mai simpli, digerabili. Păstrăm minim 12 ore la loc rece. Așa arată fasolea după hidratare. Am spălat-o din nou și am scurs-o. O transferăm într-o oală. Punem peste ea apă mai multă. Eu am adăugat cam 800 de ml. Punem o ceapă crestată în 4, o bucată de albitură, un morcov și opțional o foaie de dafin. Punem pe foc. După ce dăm fiert, micșorăm flacăra și adăugăm o linguriță rasă de sare. Partea aceasta este importantă. Lăsăm să fiarbă molcom timp îndelungat, până fasolea e foarte bine pătrunsă. Fierberea îndelungată cu focul mic va descompune substanțele responsabile de balonare. Cât timp înseamnă asta? Depinde foarte mult de fasolea pe care ați nimerit-o. În cazul meu a fost mai puțin de 2 ore. Când fasolea e aproape gata, ne ocupăm de roșii. Le tăiem pe 2 și le dăm pulpa pe răzătoarea mică. Pielița o aruncăm. Acum este vară, vă sfătuiesc să folosiți roșii de calitate coapte. Lăsați pasta de tomate pentru la iarnă. Vă asigur că mâncarea aceasta este mult mai bună cu roșii proaspete. Tăiem mărunt ceapa care ne-a rămas. Într-o tigaie nu foarte încinsă, punem câteva linguri de ulei de măsline, pe care vi-l recomand la această rețetă pentru că va da un gust foarte bun. Uleiul de măsline nu este sănătos expus la temperaturi mari, dar cu focul mic suntem în siguranță, putem găti cu el. Punem ceapa și o lăsăm câteva minute până devine sticloasă. Când vedem că începe să se rumenească, e timpul să adăugăm fasolea, bine fiartă cu lichidul ei. Am scos doar legumele din ea, pe care eu nu le folosesc în continuare. Așa trebuie să arate fasolea, să fie păstoasă, cu bobul foarte moale. Dacă arată așa, carbohidrații ce provoacă balonare s-au descompus cu siguranță. Tot acum adăugăm și pulpa de roșii, și mai lăsăm puțin să scadă. La sfârșit, dregem gustul cu o linguriță de boia de ardei dulce, sare, dacă mai este nevoie, și piper proaspăt râșnit.
Serviți presărat cu cimbru proaspăt și câteva picături de ulei de măsline crud. Noi consumăm această mâncare musai cu salată de ardei copți. Cine vrea, poate să-i alăture și un cărnat afumat prăjit. Sper să încercați și această metodă de a găti fasolea, să vedeți dacă este ok și pentru voi. Dacă nu, puteți prepara rețeta și cu fasolea fiartă în 3 ape, cum ați făcut până acum. Până la rețeta viitoare, pupiți și numai bine, dragii mei!